serios, tu și mie îmi spui să fiu ultima pe pământ, că nu te curci cu mine. Mai tu și vrei să fac moarte de om sau și uite la mine ochi, nu? Ia-mi zi tu nie, a? El e campionul, îl cheamă Caras, dar Nasa Mandela e un mare pidaras. Zice că în Franța el business-ul mutește, dar Qatari în Moldova pula obelește. Live pe TikTok în fiecare seară, deci provocări și cu Igor Pizeală. El crede că poța o face garmoșcă, dar pahodul numai și i-a futut o boșcă. S-a dus la barbershop, o dus că părui mare, au era să că nu mai da din chișoare. Noi am înțeles că o vrei pe ea de luș, ia-o-i pațani, ascultă ce spune amuș. Nu-ți fă griji, o să fie tot normal, nu-i nimic, dacă n-ai mai făcut asta înainte. Eu te învăț, o să ne fie bine și nici ține, faci-mă o favoare, știi cum? Numai, hai dă-mi numărul telefon, da? Caras, Caras, tu și te-ai ahuit, 22 centimi și pulă ai berit. Broasca când o pupie să faci și prințesă, dar dacă o mănânci e să prebrașești din pești. Da-o-i Caras, dar de când ești cântărit, ah, belăile beciudeți că ai bizneț. Super zvezda, te-ai făcut-o pe TikTok, în loc de bungher mănânci o pirojoc. El când ies afară se îmbracă în calat, că din galubei unde la ies caniac. Îi sună pe roș când îl mănânc în curs, să vină să-l pută și să-i spună bonjour.